Salutare! Bine ați venit la un nou video marcat Torpedoul cu tutoriale. Astăzi schimbăm becurile la faza lungă la un Sandero 2 facelift. Scoatem capacul. Scoatem becul. Atenție la ghidaj! Înlocuim becul. Îl clipsăm. Să-l desfacem și pe cel de la semnalizare. Rotiți. Îl punem la loc. Punem capacul. Ne mutăm pe partea dreaptă. Capacul. Înlocuim becul. Îl introducem în far. Punem capacul. Acesta a fost tutorialul de astăzi. Dacă v-a plăcut, vă invităm să dați like și subscribe.